Oficializarea minciunii. Liderii occidentali zic la Davos că nu e inflație, că nu e criză energetică, că n-au crescut prețurile. Le recunosc pe ramolitul de Biden ca fiind șeful lor și mai presus de asta spun că trebuie să continue războiul cu orice preț, nici vorbă de pace, nu le pasă de sutele de mii de morți, ucraineni sau ruși, care zac pe câmpuri deja. Vă dați seama ce e pe acolo, nimeni nu oferă imagini, oricum nu mai e de trăit în zonele alea și probabil că se vor depopula în curând. La momentul intrării în emisie, cine credeți voi că prezenta lumii mostre de înțelepciune de la microfonul summitului de la Davos al Forumului Economic Mondial? O să spuneți, dom'le, vreun premian de Nobel, vreun mare lider politic, vreun mare corporativ, cineva cu experiență, nu cineva care are ce să spună. Nu. Era soția actorașului de la Kiev, doamna Zelenska, care, citind de pe foaie, cam împiedicat într-adevăr, încerca să dea ora exactă în lume. Eu compătimesc suferința celor din Ucraina, sincer, am spus-o de mai multe ori, dar nu pot să accept această atitudine de a scoate în față și de a vorbi în numele unui popor încercat, asemenea oameni care n-au legătură, nu pricep, n-ați văzut că soții ăștia, mai ales ea, sunt preocupați de cumpărături, de reviste de modă, de poze, de interviuri, de excursii. Acum vine să dea ora exactă la Davos. Dar, urmărind pe CNN, care dă din oră în oră știri de acolo, am văzut că se face așa un țintar la tablă, cum am inventat eu pe vremuri, la realitatea 2017, 2018, 2019. Și vin diversi lideri la tablă și Richard Quest, unul dintre moderatorii celebri ai CNN-ului, îi întreabă pe rând despre inflație, despre criză, despre Statele Unite și ăștia se întrec să spună, nici vorbă de inflație, o mică problemă. Criză, ce criză? Se rezolvă orice, prețuri crescute. Ce prețuri crescute? Niciun preț crescut. Criză la vârful puterii din Statele Unite. Nu, domnule, nicio problemă. Biden e mai solid decât oricând. Ei bine, acest spectacol mi se pare grotesc și el marchează în lumea noastră occidentală, pentru că o să vedeți cine participă acolo cu adevărat, oficializarea minciunii. Bine măcar că nu apare Schwab, care s-ar putea să fie prea bătrân, mi-a zis Bogdan Comaroni că n-a participat decât în preziua evenimentului la decernarea premiilor, și nici Soros, care și ăla se apropie de 100 de ani. N-am să le fac nicio urare.